through the violence till it all makes sense. Still got so many questions. I took forever long to carve out your intent. I can't say I comprehend it. Used to be looking up, used to believe in trust. I used to be optimistic. Now I'm so used to discovering all I had was wishful thinking. My load was your statistic. Lifting makes you so relentless. It was your offense. I was so dependent, under your influence, over your excuses. It's your choice to lose it. But if it makes you happy, then I'll take my pride away. And in case you still wanna be, I'll let you have the final say. If it makes you happy, at the cost of my pain, and in place of final rain, let us make our But I'm always right. Și din acest moment începe școala online, iar treaba nu mai este atât de interesantă, deci m-am decis să mă opresc cu filmatul aici. Sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe, pentru că am stat ceva timp să fac acest clip. Au fost filmările plus editatul, care nu este atât de simplu. Știu că nu a ieșit perfect, dar mă strădui să iasă cât mai bine. Cum am zis, ăsta este Winter Edition, o zi din viața mea, deci o să vină și Summer Edition când treaba o să iasă mult mai faină și totul o să fie mult mai mișto, pentru că am să mă învăț și cu editatul mult mai mult și cu filmatul și am să mă perfecționez. Deci, eu am fost Rareș, vă urez o zi fantastică ca voi și ne vedem data viitoare!